Salut și salutare și bine ne-am găsit la un nou episod. Astăzi jucăm Roblox, doar că o să jucăm Survive in Area 51. O să încerc să nu-mi iau jumpscare sau ceva de genul ca, să nu vă stei. Din câte am văzut s-au mai băgat update-uri, pentru că, m-am mai și jucat jocul acesta. Spre exemplu, update-uri. S-a mai băgat o nouă armă. Red Missile Launcher. Care, din câte văd, dacă mori, nu iei înapoi. Sau... ba da, uite. Le iei pe toate. Și... tu, dacă faci combinații de arme, poți să iei arme noi. Am uitat să vă spun, guys. Am văzut că... cred că s-a mai băgat un nou update, că din câte am văzut, am intrat. Și am văzut că sunt mai multe arme acum. Zombie Gun. Game Pass. Știu anumite arme de aici. Aparent, guys, anumite arme de aici sunt într-un Game Pass. Deci nu putem lua. Dar, în schimb, mă gândesc să luăm câteva arme. Poate luăm un Acid Gun. Stați puțin, guys. Așa nu mai contează. Poate un Acid Gun-ul. Water Gun-ul. Adică Blue Missile Launcher-ul și cam atât. Și poate luăm și Deep Sea Trident. Da, trebuie să fim foarte atenți. Prima oară o să mergem în următoarele locuri. O să încercăm astăzi să creăm o armă. Arma din reactor. Reactor Factory. Și apoi pornim direct spre următoarele locuri. Și spre Sievers. Am uitat de Sievers. Ok, pornim așa, facem așa. Ți-am grijă la anumite creaturi că sunt periculoase. Și am uitat să-mi iau medkit-ul. Ce va fi nasol. Și prima oară am văzut că nu prea se mai făcuse update, că aparent arma asta nouă nu mai era. Nu era folosită ca abominație, dar acum este. În fine, o să încercăm să facem armele astea. Până atunci, prima oară mergem în Factory, apoi vom testa noua armă. Jocul ăsta m-am mai jucat și eu puțin off-camera. Că, de ce nu? E mișto. Mai mișto decât celelalte Area 51-uri. Era să cad. S-ar putea că într-un episod să jucăm Poppy Playtime. Chapter 1, că nu știu dacă o să iau și Chapter 2. Că vreau să vă spun acum două lucruri. 1. Eu nu o să fiu, cred că, genul de YouTuber care o să bage bani în jocuri. Sau care o să cumpere jocuri, dar, nasol. Atunci am o idee. O să pornim să luăm o altă pușcă. Cea din acele sivere. Că mă gândesc că o să fie bună arma. Și apoi mergem în Factory. De câte văd la arma asta s-a făcut de la ammo. Nu știu, acum am văzut că s-a făcut update pe Area 51. Și chiar îmi place. Ai un trident nou. Jucătorii de Area 51 poate să vadă și, da? Da, Sievers. Nu știu ce să spun legat de Sievere. Am intrat în Factory. Lăsați. Intrăm mai întâi în Factory. Încercăm să facem parcurul acela, că... arma aceea e foarte bună. Bine, așa mi se pare mie, că rest poate nu e. Doar că jocul ăsta sunt două arme. Știu, două arme. Doar două. Care eu nu le pot lua. Dar în rest... sunt bune. În câte văd eu. Alți player. Arma Vulcanul. Ca așa din câte văd că se numește. Și Duel X3. Încă o armă foarte bună. Dintr-un
din ceva numit wrong portal. Am mai fost acolo, am încercat să o iau fără rezultate. Pentru că arma e foarte greu de luat. Lăsați, guys, că eu nu pot să iau arma asta de aici. E greu rău. Adică nu greu, că am mai putut să o ia, dar nu prea mai pricep eu, pentru că jocul ăsta nu m-am mai jucat de ceva timp. Dar mă gândesc să luăm alte arme. Dar hai să vedem ce arme putem să facem în afară de arma aia, că arma aia mă gândesc să o tem de pe listă. Păi, nu prea găsesc anumite arme. O armă specifică care aș putea să o folosesc. O mai încercăm pe asta. Așa. Sau mai bine doar ne jucăm. Ne distrăm. Și în alte videoclip o să încerc să fac rost de armă. Atunci ne distrăm puțin. Spre exemplu, s-a deschis un portal. Chiar sunt curios ce portal este. Știu portalul. E cam greu să iei arma de aici. Trebuie să ai multă viață pentru asta. Da. Și în plus am nevoie și de ăștia, de playerii aceștia, să mă ajute, dar n-am putut. Asta e. Am spus că nu o să fiu cel mai bun gamer. Într-un următor episod poate facem un fel de speedrun. Să jucăm Poppy Playtime. Că acum, da, fix astăzi, am încercat să fac un videoclip și ghiciți ce? Era prea mare. O să discut puțin cu Ofițer Ganta despre situația asta. Că, na, cum am spus și în primul meu videoclip, e de-abia primul meu început de canal. Și nu știu cu editatul, cu astea. Și o să mai discut cu el despre anumite lucruri în filmat. Dar rest că poate că nu o să reușim, nu o să mai avem probleme. Bă, atunci hai să intrăm aici. Știu locul. Oh, el are o armă. Alea sunt arme combinate din Battle Pass. Fortnite Battle Pass. Mamă, eu mor. Cred că am murit episodul ăsta de mai multe ori cum n-au murit alți gameri. Mi se cam plimbă limba în gură. Asta am spus-o intenționat, evident. Mi se plimbă limba în gură. Ceva are tridentul din câte văd. Ba chiar două persoane. Și pe aici știu că este o armă. Câțiva dintre abonații mei o știu, dar
Nu am mulți abonați, dar cei care, dacă cineva în trecut o să vadă acest episod, cred că o să știe despre anumite arme din jocul acesta. Spre exemplu, arma de aici. Este tot un fel de LX, dar este mai special. Câțiva dintre voi o să vedeți și de ce. Dacă vreau să iau această armă, să trec niște creaturi cu capuri ca și cum ar fi ochi. Nu știu că acum copul este joci cu ele, oarecum. Dar este și riscant. Uitați și de ce. Aceste scuturi nu țin mult timp. Și pentru că asta e și ea, nu țin mult timp, poți să-și mori rapid. Și asta e partea cea mai rea. Spre exemplu, omul ăsta s-a sacrificat ca să poată să atingă butonul ăsta. Deci. Și creaturile astea sunt anumite, se spawnează random, cum s-a spune. Adică una pe scurt se spawnează când vrea ea. Și niciodată nu vin în același timp. Deci niciodată... De exemplu acum. Acum toate sunt împreunate. Am putut să prind câteva. Na. La episodul ăsta cred că am murit de prea mult. Ok. Știu că v-am cam plictisit acum. Dar fără supărare, dar ăsta a fost episodul. Nu știu dacă v-a plăcut, dar... Dacă vreți să mă motivați, lăsați și voi, apăsați și voi butonul acela de like, subscribe, dacă vreți, le dați un share la prietenii voștri ca să vadă și ei videoclipurile mele. Și dacă vreți, la fel asta, na, nu pot să vă convins să faceți ce vreți voi, apăsați pe clopoțelul acela ca să aveți notificare când postez eu. Și na, cam atât a fost și cu episodul ăsta, sper că v-a plăcut și noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!